Salutare și bine v-am găsit! Astăzi continuăm seria locațiilor de vizitat cu păstrăvăria Brătioara, aflată la aproximativ 25 de kilometri de Câmpul Lung Mușcel, la poalele munților Iezer. Accesul se face pe drumul județean 735 din direcția Câmpul Lung spre satul Cândești, iar de acolo se mai merge aproximativ 2 km pe un drum forestier practicabil în principiu cu orice tip de autoturism. În cadrul complexului o să găsiți restaurant, cazare și diverse activități în aer liber, cum ar fi tenis, pescuit, plimbări cu ATV-ul și altele. De menționat și luat în calcul este faptul că în anumite zone din apropierea păstrăvăriei, semnalul rețelelor telefonice este slab sau inexistent, așa că este bine să setați dinainte în aplicația GPS pentru a putea ajunge fără probleme la destinație. Tot aici în zonă, la Cândești, se află cea mai veche păstrăvărie naturală din țară, creată de nemți acum mai bine de 100 de ani, încă din vremea primului război mondial. Vă invit în continuare să urmăriți un tur virtual al păstrăvăriei și al împrejurimilor.